am spus și tata, venim în fiecare an și mereu la fiecare spectacol la care vin mă distrez foarte mult. E un spectacol muzical, se ajunge ușor la mesajul pe care noi încercăm să-l transmitem și prin forma asta muzicală și prin faptul că noi ne jucăm, cred că oamenii ar înțelege destul de multe chestii. Mi-a plăcut foarte mult finalul. Chiar da, pentru că erau toți pe scenă, era o altă energie, deși mi-am dat seama că o să fie finalul, dar m-am bucurat foarte mult de el. SIS continuă! Ne vedem data viitoare!